auzi, bă, fraților, încet, încet, pe nesimțită, se scursără și zilele lui 77. Vorba lui Tănăsucă, a lui Sandu, a lui Pezevengiu. Lambă, lambă, iar n-ai gaz. Eu ți-am pus și tu la iars. Dar cu manul care trecu foam bun, că se făcure de toate, și pentru gură și pentru alte trebuințe, zic, mă, veto, fata, tati, hai fă să ne tragem sufletul o țâră, să chipzuim și noi cum petrecem anul care trecu și mai ales cum îl întâmpinăm pe ăsta, pe ăsta care vine. Că la noi, la români, sărbătoarea de anul nou are două fețe. Păi da, una întoarsă spre ce fu și una întoarsă spre ce o să fie. Mărine, zice, parcă nu l-aș mai face acasă, că după aia, zice, trebuie să fac, să muncesc o săptămână până pui casa pe roate. Păi zic, atunci unde? Zic, la nașul Pantelică? Păi cum dar? Aba, mărine, eu fug de treabă la mine acasă, să mă duc să mâncam la treabă la nașareta? Păi atunci cum fă? Hai, mă, mărine, că ne înscrim și noi, ne ducem undeva sus la munte, să petrecem anul noi, nou, numai noi doi, ca doi porunghii. Mă, brava, mă, ești fată deșteaptă! Auzi, dar fii până la cap. Tu pregătește și o oală de sarmare, ceva răcituri, niște murături, că de zai bă, la mea o grijă. Păi ce, mărine, zice, nu ne înscrim și cu masa? Ba da, mă, dar nu știi tu vorba românului, paza bună trece primejderea. Păi și de aleguri luăm câte ceva, dar zai bă, ce mai car, o mor cu adă mijană. Fă zic, uite ce e. Tu vezi de raionul tău că eu am grijă de al meu. Am grijă de al meu eu. Eu te, pe ce plec eu la drum fără motorină, câte la ea. Mă, fraților, și plecai să mă iau bilete, să ne ducem să facem anul nou sus la Stejeriș, la cabana Căprioara. Pe drum, zice, nea mărine, să n-ai parte de program la televizor pe anul care vine, zice, nepotul sucă, dacă nu mă ieși pe mine, petrece revelionul la înălțime. Hai, zice, că fără mine nu te descurci, eu mai fusei pe acolo, pe la Stejeriș, pe excursie. Dar mă, tale, zice, mă, zic, sucă, mă, te lași vreodată mea, că ne facem de pomină, mă. Nea mărine, zice, mă jur. Mă jur că nu ești din vorba mea tale. Păi zic, jură-te. Păi și cum? Zi așa după mine cuvânt cu cuvânt. Zi așa după mine cuvânt cu cuvânt. Hobă, zic că nu începu jurământul. Hobă, că nu începu jurământul. Hobă, narodule, hobă, narodule. Jarte-i, trebuie să-i una, bă, fraților, ca să-l opresc. Aba, neamărine, de ce dai? Că mă tale de ce? Neamărine, de ce? Că uite, mă luai și eu după narod. Bă, zic, fii atent la mine, ci. Zi așa. Să-mi cadă părul după picioare dacă ieși din vorba mea tale. De ce te-aș, mă? Iete-te, vrei să-mi tragi iar o palmă? Păi ce, eu n-am păr pe picioare, ma tale, ai vrei să mă prins? Bă, neamărine, zici, eu de când sunt șmecherie, mai cu ghivet ca ma tale n-am văzut. Bă, fraților, dacă vă zic că mă laud așa, vă zic că mă laudă mai mă moiai. Bă, zic, iete ce e, mă, jură-te tu, pe ce-ai tu mai scump? Neamărine, zice, să n-am parte de ce văd înaintea ochilor. Păi ce vezi tu înaintea ochilor, mă? Păi și pe ma tale, jert, îi mai trebuie să-i una. Păi vezi, mă, neamărine, eu spui pe față cinstit, că ce am eu mai drag pe lume, ești matale, matale, te superi. Mă, sucă, zic, mă, nepoate, iartă-mă, mă, zic, mă, lua și pe mine mâna pe dinainte. Păi ce, nu era mai bine dacă te lua mintea? Bă, zic, ce vrei să mă păgubești iar de vreo două? A, mă, neamărine, ce, bă, ai început să-mi bătărnești, bă, nu mai știi de glumă. Mă, fraților, ca să nu mai lungesc vorba, cu chiu, cu vaine, suirăm în trin, dar nu toți la un loc, nu! Nu că eu cu sucă nimerii bag seama în compartimentul ăla de-l ține chefereul din adins fără foc, să nu se strice rășiturile, știi? Ei ajunsărăm la Craiova și ne suirăm în autobuzul de Stejeriș. Dar ghesuială mare! Ghesuială mare, ce mai și nu atât de oameni! Nu atât de oameni, cât de dămijeni! Păi erau mai multe dămijeni decât oameni! Că și să-ți veta, mărine, zice, ăștia toți ori merge tot la Stejeriș. Fă veto, zic, bag seama, nu că... După câte văd eu, numai dămijeana mea e plină, ale alte zgoale. Dar îl întrebai pe șofer, mă, nene, zic, unde merge atâta omenie cu amarul ăsta de dămijeni, mă, e, zice, pe la neamuri, pe la țară, mai fac plinul. Mă, zic, mare minune, că eu mai fusei cu autobuzul ăsta și astă vară. Păi da, cu e plin de dămijeni, dar astă vară nu văzui pe nimeni cu sapa să meargă pe la neamuri, să ajute, să dea o mână de ajutor. E, păi nu știi, matale, ce șoferul, e mai ușor de pilit decât de prăjit. Da, e, așa e, zic. Că ajuns să rămași la poalele Stejerișului, dar cum ne însesă nevoie mare, nu urca niciun autobuz, autobuz nu urca sus, nu răzbea, nu răzbea în sus, știi? Păi ce ne facem, mărine, zice, dar lasă dadă veto, zice, sunt că-i trebuie să iei cu tiliberico. Olele! Ce cu scaunelele legate pe sârma, nu m-aș fi nici moartă. Stai, păi, că ne facem de râs. Stai și auzi, ne facem de râs. Ia-te la ea, tu nu vezi că se suie toată lumea. Auzi, nea, mărine, zice, dar cum ne suim toți, că pe scaunele nu e de loc decât de doi inși. Lasă-mă, mititelule, că tu mergi cu mine, zice una. Dar era mai sănătoasă așa decât Margioala lui Fleașcă. Da, ce vreau să zic, adică avea suta cu bătaie.
Ce mai sărea ușor peste 100 de kg. El se suia cu sucă pe un scaunel mai în față, sucă, dar scaunul cam într-o rână. Sucă și bă, da mări, de coace, zice, de mișa, dacă îți dai păr să ne echilibrăm o țâră. Mă, zic, echilibrează-te tu cu oala de sarmale, lasă că dacă scapi, stai bărul jos, te omor. El se suire, îi mă suie și eu cu veta pe al scaunel și începe să ne tragă ușurele în sus, mă, fraților, mă. Băi, erau frumușați, auzi, să vedeau spinările munților albe, sub noi pădurea, brazi coperiți cu zăpadă, mă, cam bazme ce mai. Veto, Veto, zic, ce zici tu de atâta frumușață? Ce care e frumușață? Când mă uit la ea, ia cu ochii închiși. Ce faci, mă, deschide ochii? Ce nu pot, nu pot, mărine, că-mi vine amețală, că când era mică, nu mă ram în scârși, că amețam. A, bă, Veto, zic, și eu care credeam că de drag mă strânge așa tare în brață. Alele. Mă, fraților, dar odată să se periști, s-a oprit elevericul. Rămâi să rămâi agățați de cam bătea vântul așa. Mă uit în jos, era la vreo 100 de metri și ceva. Mă, dar să-i norocu să aibă, că trebuie să iei un gât și mai veni inima la loc. Bă, dar zic eu, mintea mea, mare curaj, au un parașutiști ei, auzi, să-ți iei tu inima în dinți, să te arunci așa în hăul. Mai trebuie să iei un gât. Mai trebuie să iei un gât. Bă, nu, că dacă statele vii cu un țepenit mai mult, bă, mă prindeam curaj în parașutist. Bă, dacă după 4-5 gâturi, început să mi se pară pământul mai aproape, știi? Mai aproape. Zic, sucă! Bă, sucă, vezi să nu se rupă scaurelul cu voi. Nu mă neamărine, ce dracu, ne orientarăm. Iete dumneai să apucă de mănâncă din sarmale, să ne mă ușurăm. Mă, nărodule, pe cum vă ușurați, mă, pe ce le aruncă jos. Nu le bagă în burtă, tot atâta tărdați. Olele, ai dreptate, neamărine, știi că îi tai din porție. După o vreme, ce neamărine, neamărine, vezi, de asta vreau, mă arunce jos. Păi, de ce, mă? Păi, ce că mă trimite după sarmale, că eu aruncai oala, să ne ușurăm. Las-o, mă, zic, să te arunce, că dacă te aruncă, să te echilibrează scaurelul și vine ceea după tine. Să mai sperie aia, lăsă pace. Dar observăm noroc. O lotire fericul la deal. Mă, fraților, ajuns să rămați la stezeriș, da, și la cabană, la căprioară. Acea altă dandanaie. Că nu sunt locuri, că nu mai e niciunul, că toate sunt ocupate de echipa de fotbal Lei din Șocariciu, care sunt în refacere. Auzi, mă, nenezi, dar ce să refacă ăștia? Să câștigare vreun campionat ceva? A, vai de capul lor, zice, nu fură ei stare să bagi un gol în toată etapa. Acum și ca zice să fiu drept de băgat, băgare vreo 5, dar la ei îmi poartă. Și acum să refac, păi da, să refacă, de-aia comandant m-a vin de Drăgășani și vreo 200 de sifoane. Că anul trecut a băut de Odobe și gol. Și zice că de aceea li s-ar trage la gol, de la gol li s-ar trage, acum vor să o dreagă. Mă, zic, bine, ei să refac, dar eu ce fac, mă, că noi avem bilete și la Căprioara. Păi zice, duceți-vă și dumneavoastră mai la Vale, la Ursulețu. Plecarem noi la Ursulețu, dar pe drum. Pe drum de teră printr-un loc unde veneau de sus unii la vale pe niște doage de butoi, dezlua uite, vit. Sucă zice, mă, neamărine, un s-o grăbi ăștia așa. Un s-o grăbi și eu m-aș lua după ei. Bă, zice, stai dracu locului, zice, tu ai grijă de să stai veta, să nu ia și ea la vale. Ajunsărăm la Ursulețul, acea alta, mă, fraților. Că dumneavoastră aveți bilete la Căprioara, că până acum câteva zile fură și aici, dar nu mai sunt că se filmează. Ulele, zice, ce se filmează? Ce filmul Zăpușala. Păi Zăpușala, acum iarna, acum iarna Zăpușala, acum iarna. Păi și dacă nu fârșirăm în timpul verii, dar nu e nimic, și ne apucăm și te rănim zăpada după muntele ăla, sputurăm brază și e ca vara. Zice, dacă vrei să filmați și dumneavoastră, dezbrăcați-vă în cămăși. Las-o moartă, zic. Eu zice la film Zăpușala, dar mie mă închestă și zaibărul de vijare, uite la el. Păi zice, ce nu spui așa, mănei, că mă cai zaibăr, mă, că atunci așa... Poate întâmpla să mai găsim un loc două. Zic, vezi, Veto, vezi, ziceai că nu e bună motorina mea. Mă, fraților, așa că ne apucarăm noi să facem actele de cazare, formele, știi? Așa că eu scos să-i dopul la dămijană ce mai. Neamărine, neamărine, strigă sucă, vină un coace, vină un coace să auzi un ecou, cum n-ai mai auzit, că e o vale mare aceea, așa? Mă, fraților, mă, să iei spatele cabanii, bă, era o prăpaste așa, de nu-i să vedea fundul și în față un munte așa s-a ridicat drept. Până în nori. Începu suca al meu să strigă, coatu și pișcoată! Nimic. Strigă iar din tot boșoșii, știi? Coatu și pișcoată! Iar nimic. Mă, nărodule, mă, nu s-aude, mă, nu vine glasul îndărât, că e zăpada afânată, e moale. Auzi, zice, stai să mă duc să strig mai din la margine. Mă, fraților, și n-apucai să-l opresc?
Acum alunecă suca al meu și-o lua la vale, auzi? Să ducea pe turună, dragilor, din seacă-i simplonul de caracal. Ajutor, strigă el săracul. Cuotu și biscuotu. Auzi, al dracu' e cu tamanacu' să torcea. Tamanacu', dar târziu. Așa că, mă, fraților, în loc să petrecem la ursulețul, ia-o la vale, caută-l pe nepotul sucă, ger, vânt, frig, să lăsăm noaptea. Veta zice, mărine, mărine, dacă o mânca copilașul vreun urs, l-o mânca vreun urs. Taci, mă, zic, că dacă l-o mânca vreun urs, o întâmpla chestia asta, zic, nici ursului nu o să-i fie moale. Păi, de ce zice? Păi, dacă apucă să guste din sucă, turbează pe loc de-l dracul. Mă, fraților, spre ziua, așa ajuserăm la cabana, zor de zi. Veto, Veto, zic, hai să intrăm înăuntru, să ne încălzim o țură, că zic, nu mai poți. Bă, fraților, înăuntru petrecere mare, cântau unii nemțăște, să țineau așa de coate, să le gănau, când mă uit, să nu-mi crezi uichilor, auzi? Suc al meu, încârligat, așa de mână, cu o nemțoaică bălană. Bă, zic, ce faci acolo, mă, ce faci acolo? E te ieșe brundă în șaft. Bă, zic, lasă pe brundă în șaft ăsta, lasă-o în pace, zic, tu vin încoace, că dai de răcuși, nu încoace. Dar veni unul și mai mult cu uichila de mijană, îmi zice, bite zăr. Ce zăr, mă, zic, de-l vreau, ce zări, zaibăr, zaibăr, gât. Las că-ți dau mai mult, nu am un gât. Dar se uită la Veta și zice, frau, au, bă, zic, asta-i Veta, mă. Șon, șon, ce șon, șon, mă, bă, fraților, eu fac seama că ne curcăm rău cu ăștia, ce auzi? Au și oșon. Ei intrară noi așa înăuntru, ne așezară la o masă, chem eu un ospătar. Mă zic, frate, eu am mâncat și noi ceva. Păi ce ce? Păi zic, ce aveți? Păi că nu mai avem de toate. Păi zic, atunci dați din ce a rămas. Păi și-a nu spus că nu mai avem de toate. Păi zic, ce vrei să zici? Păi zic, ce zic? Adică, hai zice că ești cu surgiu. Și mă întoarce în spatele, auzi. Chem eu altul ospătare să mă luă pe departe cu ușurelul. Mă, nene, dacă ai beut un pahar în plus, să fii sănătos, mai greșește omul. Odată e anul nou, hai că e ora de închidere, la anul și la mulți ani. Mă, frate meu, mă, mă, noi vrem să mâncăm ceva. Păi ce vezi că ești cărcotaș? Nu spusă colegul clar că nu mai avem de toate? Adică nu mai avem de niciunele? S-ai sprăvit, gata, ce mai? Păi ce acum vii? Păi zic, și noi ce mâncăm? Mă, zice, n-avem, dacă vrei, decât niște ceai de asomie și brânză sărată. Sărată, zic, dar câte brânză, câte sare. Păi ce jumate sare, jumate nimic. Dar altceva, zic, n-aveți bani și avem numai niște conserve de fasole cu cârnați. Păi zic, dă-ne de alea cu cârnați. Ne. Ce cârnați sunt numai pe etichetă, în cutie nu sunt. Zici, ori nu înțelegi românești. Mă, Veto, fata ta, te zic, ori eu nu mai înțeleg românește, ori băieți ăștia vorbesc păsărește. Hai, fă, zic, să-l luăm pe nepotul sucă, să ne apucăm să căutăm oala aia de sarmale în zăpadă, de o aruncă nărodul azi dimineață din tiliferic, altă ieșire n-avem. Mărine, mărine, și taie, mă, omoară, mă, dar eu nu mai merg, că sunt înghețată zloi. Ba, o să mergi, fata ta, te zic, o să mergi, că tu fusești cu ideea să petrecem anul nou la înălțime ca doi porunghei. Așa că o să mergi, paloma bălana. O să mergi, că poate prindem autobuzul, să ajungem la Băile, să petrecem și noi anul nou ca oameni acasă, nu ca porunghei voiajori pe sus. Dar înainte de a pleca, dragi spectatori, vă urez din inimă un an bun, roade bogate, pace și sănătate, că e mai bună decât toate. La anul și la mulți ani!